Ieșencile pasionate de cosmetice au la dispoziție o nouă destinație de cumpărături. Primul magazin din România al brandului italian My Nice se află în Palace Mall la etajul 1 al atriumului, intrarea principală dinspre Palatul Culturii. Cu un design interior vesel și revigorant, magazinul este locul ideal pentru shopping în materie de beauty. Volevo anche proporvi l'offerta che partirà il 20 di novembre e che durerà fino al 3 di dicembre. Per chi acquisterà prodotti Minai per 150 lei, il 6 e il 7 di dicembre potrà avere un'applicazione gratuita di semipermanente. Accorrete in tanti perché è un'offerta molto vantaggiosa. My Nice oferă produse cosmetice italiene de o calitate superioară. Pe rafturile magazinului din Palace Mall, doamnele și domnișoarele vor găsi peste 400 de nuanțe de ojel, lacuri pentru manicură semipermanentă, gel pentru reconstrucția unghiilor, precum și diverse produse pentru nail art. De asemenea, My Nice propune cele mai noi tehnologii și accesorii pentru îngrijirea unghiilor, precum lampe profesionale LED și UV, pile, freze, forfecuțe, pensoane și multe altele. Pe lângă acestea, locația oferă o gamă completă și variată de make-up, fond de ten și pudră cu texturi fine, fard de pleoape în culori deosebite, rujuri cremoase, rimel, corector, lapte de machian și alte produse cosmetice. Ce caută clientele? Clientele noastre, în principiu, își fac manicură semipermanentă, au o gamă largă de culori din care pot alege. Își pot face chiar și construcție din gel. Avem o manicuristă foarte, foarte bună, așa că le așteptăm cu drag. Vine sezonul rece. Ce se poartă? Ce e nou pe piață? Ce modele? Culorile tari. Culorile cât mai tari pentru sezonul rece. Să fie cât mai vizibile și mai colorate unghiuțele. Lungi, scurte, pe placul oricui, cum dorește fiecare, așa își poate realiza în magazinul nostru. My Nice acordă o atenție maximă calității materiei prime, toate articolele fiind realizate în condiții de maximă siguranță, fără a conține substanțe chimice ce pot avea un efect nociv. Proprietățile deosebite recomandă produsele My Nice pentru saloanele de înfrumusețare. Brandul My Nice s-a înființat în 2011, fiind prezent în Italia, Armenia, Norvegia, Ucraina, dar și în România. Destin dureros pentru un adolescent din Iași. Se visează un nou Adrian Mutu din punct de vedere al performanțelor fotbalistice sau, de ce nu, un Cristiano Ronaldo. Radu Ionuța Vasilcă și-a văzut năruit visul de a deveni un mare fotbalist. La doar 17 ani, medicii l-au diagnosticat cu o tumoare malignă faringeală. Cruntul verdict a venit după analizele impuse de o sinuzită care nu se mai vindeca. Din sportivul vesel și plin de viață, speranța la echipa de juniori a CSMS Iași, Radu a ajuns să zacă pe un pat, dar nu și-a pierdut speranța. Îi rog și de puținul lor, poate să da și un leu, doi, că bun și ea. Părinții săi, oameni simpli, cu venituri modeste, au ajuns la capătul puterilor. La Institutul Regional de Oncologie au aflat că radioterapia îl va urbi pe Radu. Doctorii de aici mi-au spus șanse nu sunt aici, pentru că dacă facem radioterapia asta, posibil să rămână orb. Îi afectează vederea. Da, pentru că el are tumoarea asta e pe nervul optic, pe ambii nervi. Radu are însă sprijinul moral al prietenilor și al colegilor săi, iar amica lui, Sabrina, este alături în fiecare clipă. De cum a aflat vestea, apropiații lui Radu s-au mobilizat, au mers prin școli și licee și au povestit despre boala de care suferă băiatul. Radu are nevoie de cel puțin 20.000 de euro pentru un tratament revoluționar la o clinică din Elveția. Medicii de acolo i-au dat o șansă ca tumoarea s-ar putea retrage fără ca vederea să fie afectată. Însă suma este imensă pentru familia lui Radu. Colegii săi au strâns până acum aproape 4.500 de euro. Familia băiatului a deschis două conturi în bancă. Pentru suma în lei există contul RONQB06841435990001, deschis la Raiffeisen Bank pe numele a Vasilcăi Radu Ionuț. Pentru suma în euro există contul RO87RZBR000006001722922828
deschis tot la Raiffeisen Bank pe numele a Vasilcăi Cristinel. Iar cei din afara țării pot trimite bani pe contul RZBRROBU deschis la Raiffeisen Bank pe numele a Vasilcăi Cristinel. Nu este o limită de timp. Suma trebuie adunată cât mai repede, întrucât zilele lui Radu sunt numărate. Radu trebuie să redevină băiatul fericit din fotografiile postate pe o rețea de socializare cu câteva luni în urmă.